Bună seara, doamnelor și domnilor, în emisie Reflector Analitic. Pentru astăzi ne-am propus să discutăm despre afirmațiile domnului ministru Vadim Brânzan, care anunța până la urmă o scumpire pentru gazele naturale. Despre aceste aspecte, dar și altele, abordăm împreună cu Vladimir Golovatiuc, deputat PSRM. Bună seara și bine ați venit! Bună seara! Și cu domnul Victor Parlicov, ex-director ANRE. Bună seara și bine ați venit! Bună seara, bine ați. Domnule Golovatiuc, vreau să încep cu dumneavoastră această emisiune. Iată, foarte mult se discuta despre o eventuală creștere a tarifelor pentru gazele naturale. Întrebarea firească și probabil foarte mulți telespectatori se întreabă același lucru: de ce tocmai acum s-a încercat a depăși, nu știu, campania electorală? Există vreo legătură între aceste aspecte? Vă rog. Спасибо. Ну, во-первых, есть продукты, услуги, цены на которых чрезвычайно беспокоят население. Понятно, что сырокопченую колбасу, ну, не все едят. Там еще какие-то ананасы тоже не все особенно едят каждый день. А что касается газа, воды, электроэнергии, это то, к чему человек обращается каждый день, независимо от дохода, независимо от членов семьи и так далее. И поэтому цены, тарифы на эти продукты, услуги, они чрезвычайно беспокоят население. Они очень, как говорят некоторые умные люди, да, сенсибельные в социальном плане. Я не могу согласиться с тем, что вот сейчас как бы начали, эту проблему поднимают. Мы ее поднимали год назад, поднимали в начале осени прошлого года, когда обсуждалось изменение тарифов на коммунальные услуги и в данном случае на газ. И мы говорили о том, что делая это, то есть изменяя тариф, нужно, конечно, учитывать и покупательную способность населения, то есть не только уровень заработной платы, но и динамику изменения заработной платы, повышение заработной платы и других доходов. Ведь не секрет, что заработную плату получает половина работающего населения, а доходы другой части работающих, они никак не регламентируются государством. Поэтому, но нужно учитывать и их уровень дохода. Мы об этом говорили в 2017 году. Помните, когда просто шокирующие данные, что население переплачивает почти в два раза. То есть население платило там 3 лея с чем-то за потребленный газ, а Молдова газ платил российскому Газпрому, платил где-то 1,6. То есть мы видим, что здесь и динамика курса влияет, потому что Молдова газ платит в долларах, а население платит в леях. Сейчас была допущена чрезмерная, по моему мнению, обесценение национальной валюты, да, когда лей переступил и 18-леевую отметку за 1 доллар, евро 20, ну в данном случае доллар важен. Поэтому год назад мы говорили об этом, но захваченное государство, оно на то и захваченное, что контролируется политическими силами все государства, государственные институты и регламентирующие органы. Поэтому прошлая власть, уж, которая сменилась в результате известных событий 8-9 июня, она решила перед выборами не только не повышать тариф на газ, но еще более снизить. На что мы ответили: некоторое увеличение, незначительное, оно, наверное, должно иметь место. Но если власть пошла по этому пути, по которому она пошла, то обязательно, мы говорили год назад, в июле оно, власть придет, или его регламентирующий орган, НАРЭ в данном случае, с требованием повысить тариф на 70%. Мы так говорили год назад. Вот случайно оно и совпало. И те расчеты, которые сделало агентство по регулированию в энергетике, как раз и показывают то, что необходимо. Я понимаю, что мы можем пугать людей, но это расчеты, что необходимо изменить тариф таким образом,
Вот, на 70, более чем на 70% тариф на газ. Для того, чтобы среднегодовая цена газа покрывала расходы Молдова-Газ на приобретение газа у Газпрома и на текущие расходы внутри страны. То есть, вот такая ситуация. Это для нас не новость. Мы говорили, что именно так и произойдет, когда не специалисты командуют, в данном случае, независимым регулятором НАРЭ. Поэтому вот... Да. Domnul Parlicov, domnul deputat spunea că aceste prețuri până la urmă ar fi fost menținute artificial. Împărtășiți aceeași poziție și tot aici vreau să vă întreb, dumneavoastră, ceva mai devreme ați făcut o declarație potrivit căreia că despre această scumpire se știa anterior, însă a fost, nu știu, ținută în secret. De ce credeți? Haideți să începem de la prima parte a întrebării. De ce s-a menținut artificial prețul? Haideți să încep mai întâi cu întrebarea, deci cu comentariul de la pe care am pornit. Vă rog. De la cuvintele domnului ministru. Eu, în primul rând, aș vrea să fac o, știți, să-mi expun din nou, să-mi reiterez poziția că cu cât mai puțin politicienii vor vorbi despre tarife și cât mai mult despre tarife va vorbi Andreea, cu atât mai bine. Da. Cât mai puțin politicienii vor interveni și vor discuta subiecte care țin de competența Andrei, cu atât mai liber va fi Andreu să-și facă treaba. Pe de o parte și pe de altă parte, politicienii nu-și vor asuma lucruri care, de fapt, ei nu le pot stăpâni până la capăt. Eu cred că asta e o mare problemă, că la noi până acum declarații despre tarife, inclusiv, iată, exact cum a spus și domnul Golovatiuc, spre exemplu, în anul 2017, în anul 2018, făcea mai întâi declarații prim-ministru despre tarife și după asta apărea Andreu și acolo de urma trenului ceva mai comenta și executa, de fapt, ce își spunea prim-ministru. Asta e o situație ridiculă, asta e o situație, într-adevăr, de pur și simplu rușinoasă pentru această instituție și asta a fost problema fundamentală în ultimii ani de funcționare acestei instituții. Dacă îți vorbim, de ce am pornit de acolo? Pentru că dacă ai o instituție care nu funcționează ca lumea, dacă ai o instituție care în loc să ocupe de respectarea legii și a propriilor metodologii pe care ei singuri le aprobă, ai o instituție care nu face nimic decât să asculte indicațiile politice și să ia decizii la cheremul politicilor, ajungi în problemele la care s-au ajuns în ziua de astăzi. Și acum, deja, haideți să vorbim despre tarifele la gaz actuale. Ca să înțelegeți dinamica, trebuie să înțelegeți că, în primul rând, tarifele se schimbă, trebuie schimbate în conformitate cu metodologia aprobată de Andrei, că asta e important. Andrei aprobă o metodologie, are aprobat o metodologie, potrivit căreia spun ei singuri, spun care sunt regulile de revizuire a tarifelor. Tarifele trebuie revizuite atunci când, deci, inclusiv când depășirea cadrului, deci costurilor reale față de ceea ce este inclus în tarif, pentru că oricare tarif se bazează pe niște prognoze. Cursul valutar de prognoză, prețul de achiziție a gazului de prognoză, așa. Și atunci când realitatea diferă cu mai mult de vreo 5% în sumă de la ceea ce era stabilit în tarif, ei trebuie să revină la tarif. Ei trebuie să-l modifice la timp. Asta este cheia. Ei trebuie să intervină la modificarea tarifelor la timp. Indiferent, e campanie electorală, nu e campanie electorală. La aici eu vreau chiar iarăși să revin la exemplu că în 2010 și 2011 erau 2 ani electorali. Fiind la Andreea, între aceștia 2 ani de zile, 4 ori am revizuit tarifele, inclusiv permanent, practic, majorare. Deci, asta a fost o decizie grea, asta a fost o decizie absolut nepopulară, dar asta a fost o decizie profesională. Ok. Ce se întâmplă acum? Anul trecut... acest lucru trebuie să fie făcut în regulă anual. Corect. Da. Mai mult ca atât, dacă e vorba de salturi de prețuri bruște sau curs valutar care brusc se schimbă, asta poate fi făcut nu neapărat anual, asta poate fi făcut trimestrial. Mai mult ca atât, metodologia presupune că imediat ce depășește limita asta de 35%, da, tu imediat trebuie să procezi la revizuirea tariflor. Andreu monitorizează piața în mod constant. Nu este așa că, uite, noi stăm și așteptăm și azi vedem și la anul. O să treacă campania electorală. Deci, acumularea pierderilor, etc. Deci ce s-a întâmplat pe piață? Anul trecut, noi am avut o dinamică brusc. Deci după ce au scăzut ANSERS în 2017 prețurile la petrol, în anul 2018 prețurile la gaze au fost jos. Da.
Și în mod normal, în anul 2017, prețurile la tarifele în trimestrul 4 anului 2017, da, tarifele la gaz trebuiau revăzute, trebuiau coborâte. Atunci, din câte înțeleg eu, logica partidului de guvernământ, și la asta revin, care controla ANRE-ul și ANRE-ul, în loc să se ocupe de tarife după metodologie, se ocupa de faptul că aștepta până să sune prim-ministru, nu au fost revăzute. Tarifele nu au fost coborâte la timp. Okay. Da. Prețurile la gaz coborau, toți stăceau, societatea civilă, inclusiv eu, inclusiv Sergiu Tofilat, am făcut gălăgie, am spus că deci consumatorii trebuie să plătească mai mult, în condițiile în care prețurile reale sunt mai jos. Filip a reacționat prim-ministru primul și a spus că reduceți acolo prețurile și în Cșnoașă, dar reduceți-le de la 1 ianuarie, retroactiv. Și ANRE-ul a modificat tarifele martie cu aplicare retroactivă și și-a găsit o precedent, o mizerie absolut activitatea deci o mizerie din punct de vedere a aplicării tarifelor, ca să-i fac pe plac lui Filip. Așa? Deci ori văzut tarifele retroactiv. Acum, pe parcursul anului, prețul la gaze se schimba. El se modifica, el a crescut. În trimestrul 4 anului trecut, în 2018, trimestrul 4, s-au copt premizele pentru majorarea tarifelor. Deci ei, în mod normal, trimestrul 4, indiferent, sunt alegeri, nu sunt alegeri, ce trebuie să facă? Să anunță că noi revizuim tarifele. Și a făcut ANRE-ul, aștepta campania electorală, lor s-a spus liniște, facem campanie electorală. S-a schimbat conducerea ANRE-ul, s-a scurs campania electorală, nu a făcut iar nimic, așteptau să cușească termine politicul, după ce s-a terminat politicul, opa, s-a acumulat devieri financiare, trebuie să majorăm deja, nu cu 10, nu cu 20, nu cu 25%, dar au venit acum cu un calcul, domnul Golovatiuc mi-a arătat acum, că peste 70% majorarea tarifei. Da, chiar o să rog, domnul Golovatiuc, cât este real? Sau cât ar trebui să... Там есть чисто арифметический такой математический, именно арифметический нюанс. Они посчитали, для того, чтобы была безубыточная работа системы Молдова-Газ, должен быть тариф вот на уровне где-то 35% рост. Да. Вот, должен быть тариф вот такой-то. Но расчеты делались так, что это будет с 1 июля. То есть полгода население платило по одному тарифу, а оставшиеся полгода должно платить по другому тарифу. Но для того, чтобы он был, образно говоря, 5 среднегодовой, а вводится он с 1 июля, то, соответственно, он должен быть значительно больше, чем 5. Чтобы среднегодовой был 5. Понимаете, чтобы среднегодовой был 5. Поэтому и появилось и 30-35%, 70% и выше процентов. Но это чисто, скажем так, арифметическое. Но население должно будет это платить. Рост был бы значительный. Конечно, мы, партия социалистов, ну, сделает все возможное, и президент страны, чтобы этого не допустить. А конкретно что? Вот завтра президент едет в Москву и планирует на встрече, на переговорах с руководителем «Газпрома» Алексеем Миллером обсудить этот вопрос. И не просто так «я прошу, давайте, войдите в наше положение», а аргументированно, с цифрами, с доводами, до 31 декабря. За этот период правительство проведет переговоры по заключению нового договора с «Газпромом». Им так мешает, всегда всем этим мешал тот договор, который тогда, ну, был разработан при участии Зины Петровны Гречанной. Что вот, ну, давайте новый сделаем, может, он будет лучше. Хотя методология, вот сейчас была миссия Международного валютного фонда, они подчеркнули, что методология, в принципе, нормальная. Нормальная методология, пересмотр, ну, учитывая последние изменения на мировых рынках энергоносителей и так далее. Ну, это второй вопрос. То есть до 31 декабря Молдове будет предоставлена скидка как ассоциированному члену Евразийского экономического союза. А с 1 января уже будет новый договор. Вот с такой просьбой и аргументами едет президент Молдовы в Россию. И мы думаем, что это получится в той или иной степени. И мы не допустим увеличения тарифа
вот в тех огромных масштабах, которые по расчетам подготовила НАРЭ. Это очень больно отразится на населении. И мы, как экономисты, понимаем, что население просто не будет платить в полном объеме. У меня есть данные, которые показывают тот период, когда повышались тарифы, да. Что происходило? Происходило накапливание долгов. Население не могло платить в размере этого повышенного, чрезвычайно необоснованного повышенного тарифа. Вместе с тем, вот то снижение тарифа, которое произошло, вот произошло, что население увеличило потребление газа. Хорошо, не население, увеличилось потребление газа и снизилась задолженность населения перед Молдовагаз. То есть это нормально. Если сейчас, так виртуально предположим, что будет увеличение тарифа значительное, то это не приведет к улучшению финансово-экономической ситуации Молдовагаз, а приведет только к неплатежам и к накоплению долгов. Я хотел бы еще один момент, если позволите. Очень важным показателем является, вот мы, Республика Молдова, в регионе это самый низкий тариф. Так? И по сравнению с нашими соседями, разве и по сравнению... В Украине есть субсидированный тариф. Ну да, но не всем кажется. Ну, неважно. Да. Среди вот европейского континента у нас самый низкий тариф за потребленный газ для населения. Самый низкий тариф. Да. Есть тарифы значительно выше, но разве? Вместе с тем очень хорошим показателем является, а сколько кубов газа может купить человек на свою зарплату, на свои доходы. И вот данные, я думаю, удивят очень многих. В Молдове всего лишь 750 кубов. Вот. Возьмем в Румынии 1700, хотя там тариф выше. Да. У нас 750, в Румынии 1700 кубов. Да. Один гражданин Румынии, житель Румынии, может купить на среднюю заработную плату. В Литве 1800, в Эстонии 2400. То есть мы прекрасно понимаем, что проблема не столько в тарифе, да, это очень важно, но в доходах населения, в заработной плате. Поэтому мы стоим и стоять будем на реформировании экономики, обеспечении реальных реформ, да. Экономический рост, увеличение доходов, и тогда население будет в состоянии платить за этот тариф. Это не будет убийственным. Da. Domnul Pavlenko, dacă îmi permiteți, aici sunt două momente la care aș vrea să atrag atenție din ce a spus domnul deputat. Primul moment. Cei ce sunt nemijlocit de tarife. Cu cât mai târziu se intervine la tarife, cu atât matematic vorbind, creșterea, da. Conform metodologiei, trebuie să fie mai mare. Dacă voi modificați tariful în noiembrie sau în decembrie, atunci când au rămas, când toate diferențele astea trebuie recuperate într-o lună sau două, atunci voi poate să nu vă ajungă și 100 și ceva de procente din majoritatea. Și invers, dacă în februarie, martie... Dacă faci la timp, dacă tot faci la timp, atunci adeveri financiare nu se acumulează multe. Da. Noi avem, în prezent, în... cum se cheamă... tarifele aprobate acum, devieri financiare nerecuperate din anul 2015. Oameni buni, hai să fim serioși. Deci noi, eu găsit posibilitatea anul trecut să reducă tarifele cu 10%, așteptând campania electorală și nu știu ce, în momentul în care noi inclus devierile financiare încă din 2015. Pe fundalul creșterii prețurilor acum, să mai inclus și devierile financiare din 2015, ia că la ce duci populismul. Și deci, spuneți-mi dumneavoastră, iată, în calitate de expert, găsiți pe pagina, nu știu, oficială a REU-ului, spre exemplu, toate informațiile care ar putea să facă lumină. Vorbim despre metodologie, vorbim despre transparență pe care fiecare dintre noi o cerem. Deci, metodologie este, dacă nu vreți, nu puteți să o găsiți pe site-ul Andrei, puteți să o găsiți pe Lex Justice Andrei. Tarifele precedente sunt, dacă nu le găsiți pe site-ul Andrei, este pe Lex Justice Andrei. Întrebarea nu intră asta. Întrebarea sunt e că, și calculele. Da, sunt pe site-ul Andrei, nu am văzut calculele, nu am văzut
nota informativă detaliată, nu am găsit-o, dar ei acum recent și-au schimbat site-ul. Poate acolo la dâns ceva mai... O mai inclusă. O mai dispărută. Era. Da, pentru că asta era pe site-ul agenției, întotdeauna era. Dar deja acum în 2019, practic a doua oară în câțiva ani, se schimbă site-ul și respectiv mai dispare ceva informații, cred. Mai transparent. Se mai pierde, da. Acum, bun, la ce aș vrea să atrag atenția aici? Un moment, dacă nu-ți faci lucrul la timp, atunci problemele se acumulează și vine un moment în care problema nu poate fi evitată și la noi foarte des așa s-a întâmplat și dacă să atrageți atenție la noi, extrem de des subiectul tarifelor și a tarifelor la gaz se politizează înainte de negocierile cu Gazprom. Adică la noi nu știu de ce toată lumea consideră că populismul trebuie de făcut taman înainte de a duce la negocieri cu Gazprom. Adică în momentul în care tu te prezinți la negocieri cu Gazprom și tu ai negociat un contract pe perioada următoare, să te prezinți pe un fundal tâmpit în care trebuie să vii și să spui, știți, dar noi am acumulat noi datorii de atât că n-am ajustat tarifele la timp, asta e cel mai tâmpit lucru care poate să vină prin cap atunci când te pregătești din niște negocieri. Dar la noi, practic, întotdeauna s-a întâmplat așa că la noi expiră contractul la 1 ianuarie 2020. Exact. La sfârșitul anului expiră contractul și evident că nimeni acum nu-și va asuma. Nu-și va asuma. De mult. Nu. Deci nu. El a fost prelungit până la sfârșitul anului. Da. Deci până la sfârșitul anului 2019 noi avem contract care e valabil. La sfârșitul anului ăsta noi trebuie să negociem un nou contract. Cu cine prezentăm noi la negocieri? Cu noi datorii acumulate? Lămuriți, e ca orice negociator se duce acolo. El cu ce poziții se duce? Mai dați-mi, dai-te beta mână prăpitania, junimași, pasijur? Adică, ce poziții de negociere e asta în momentul în care tu nu poți plăti și te duci și, și ce? Deci, asta e un moment. Populismul, repet, niciodată nu duce la rezultate bune pe termen lung. Și ce trebuie să înțeleagă lumea e că dacă n-ai plătit azi, mâine îți plătești mai mult. Nu există așa ceva, nu există. Bisplatne sîr toca băjălovcă. Nu există gratuit. Da. Și al doilea moment, foarte important, care l-a atins domnul deputat. Cea mai mare problemă, de fapt, nu sunt tarifele. Cea mai mare problemă e sărăcia și capacitatea de plată redusă a consumatorului. Și aici sunt două elemente importante. Primul e cel general, contextul economic general, locurile de muncă, salariile, una a doua. Și este elementul așa care trebuie lucrat ca și cu pințeta. Ajutoarele materiale. Deci noi avem populația, noi avem o pleiadă mare de oameni care în prezent nu își pot permite în termeni, dacă mai vorbiți așa mai specializați, asta se numește sărăcie energetică. Deci oameni care, pentru care costurile de întreținere a energiei necesare pentru viață sunt, depășesc capacitatea lor de plată normală. Așa? Așa e. Deci noi avem destul de mulți oameni din categoria asta. Există teoretic un sistem de ajutoare sociale prin care oamenii ăștia trebuie să beneficieze. Din păcate, și asta a demonstrat și un studiu a Băncii Mondiale din 2016, dacă nu greșesc, nu toți cei care au nevoie au acces la aceste compensații. O parte nu cunoaște, o parte nu poate strânge toate documentele, o parte nu poate ajunge la fizic, să invalize, cu dizabilități, nu pot să-și perfecteze, să-și perfecteze toate sprăvșile sau certificatele necesare pentru a se prezenta și a obține compensațiile astea. Și pe de altă parte, noi avem oameni care formal corespund criteriilor, dar după stilul lor de viață, după veniturile lor reale, se vede că oamenii ăștia n-au nevoie de compensații. Deci, este nevoie de un lucru extrem de... Deci, de asta își spun aici, este ca și cu pințeta trebuie să lucrez, cu bisturiu și cu pințeta, să vezi exact cum targetezi mecanismul ăsta, să ajungi la toți cei care au nevoie și să-i expus pe cei care nu au nevoie. Pentru că, evident, în mod evident, cu o creștere a prețurilor de achiziție față cu 30, peste 30% față de ceea ce este astăzi inclus în tarif, nu va putea fi evitată o majorare de tarife. Chiar dacă domnul Dodon va reuși să obțină o reducere de preț, ea nu va putea viza cel mai probabil că perioada trecută a anului, cel mai probabil că asta va viza ce se va întâmpla pe viitor. Deci, noi nu cred că noi putem evita o creștere a tarifelor. Asta să fie clar.
Acum, pentru ca această creștere a tarifelor să fie cât mai tehnică, cât mai, spunem, discuțiile să fie pe zona matematică și nu pe zona emoțional-politică, noi trebuie să facem, să asigurăm că exact cei care sunt vulnerabili, exact cei care sunt, care pătimesc și care sunt loviți cel mai tare, sunt ajutați și nu vor resimți această majorare. Da, domnul deputat, vă rog. Mai avem probabil vreo 15 minute. Я хочу проинформировать, думаю, что не выдам большую тайну, секрет. Во время переговоров с уехавшей миссией Международного валютного фонда обсуждался этот вопрос. И было определено, что в случае неизбежности какого-то повышения тарифа на газ, вот именно эти механизмы включить, именно адресные компенсации, поддержка наиболее уязвимых, социально уязвимых слоев населения. Но я хотел бы еще очень кратко один момент. Есть так называемое тарифное регулирование, то есть обеспечение рентабельной работы системы Молдова-ГАЗ через повышение тарифа. Но не только это. Это не самое главное. Есть так называемые нетарифные. То есть я убежден, и коллега подтвердит, что есть значительные результаты, резервы, которые позволят обеспечить нормальную рентабельную работу системы Молдова-ГАЗ. Это уже для специалистов. И мы очень надеемся, что новое руководство Молдова-ГАЗ, мы знаем, как достаточно грамотно в экономическом плане, они, то есть оно будет способствовать именно рентабельной работе без того, чтобы любые финансовые потери переносить на плечи граждан. Domnule deputat, pregătim iată pentru această emisiune, citeam și comentariile care vin din partea a conaționalilor noștri și ei se întrebau, un audit la Moldova Gaz, când urmează? În locul noii conduceri la Moldova Gaz, eu asta ar fi primul lucru pe care eu l-aș solicita. Da, corect. Deci asta ar fi primul lucru pe care eu l-aș solicita dacă aș fi de pildă, să mă numească mine acum la Moldova Gaz, primul lucru și aș face, faceți-mi vă rog audit, știu și pe eu. Da. Eu să înțeleg unde am venit și ce se întâmplă aici. Asta e primul lucru și ar trebui făcut, după mine. Și aici e foarte important, inclusiv, să vorbim despre ce formulăm. Că asta e ca și cu raport Kroll. Da? Da. Știți cum și întrebări i-ai dat, la acele întrebări el îți răspunde. Deci la audit e foarte important să formulezi exact ceea ce vrei să afli despre starea de lucruri la întreprindere. Da. Pentru că noi avem, și dacă doriți, mă rog, un pic de, știți, cu 30 secunde de publicitate, am făcut și un studiu în 2017 cu Sergiu Tofilat, cu domnul Șoitu Tudor, în care am demonstrat, în care unul din capitole era anume dedicat managementului Moldova Gaz. Cum această întreprindere este administrată. Pentru că, vă dau un singur element. Un singur element. În toți anii, tarifele au acoperit costurile justificate ale gazului și ale tuturor elementelor din tarif. Într același timp, hai să nu vorbim de malul stâng, pe malul drept, Moldova Gaz a acumulat datorii. Datoriile astea se cifrează acum la 400 sau câte acolo milioane de dolari. Să fac o întrebare. Ce-a făcut managementul întreprinderii? A fost unul defectuos, probabil. Ce-a făcut managementul întreprinderii că după ce are costurile acoperite, el are minus 400 de milioane de dolari. Bun, asta sunt peste 10 ani de zile, asta sunt 15 ani de zile. Dar asta și trebuie să faci în întreprindere și. Deci, exact lucrul ăsta, eu cred că tot trebuie elucidat. Acolo sunt elemente care pot fi, care sunt explicabile. Spre exemplu, datoriile care strag pe lanț de la fosta problemă, de la Chișinău, cu Termocomul, CET-urile, Moldova Gaz, Gazprom, asta explică peste 100 de milioane de dolari datorii. Acolo mai sunt niște probleme care explică o parte, dar eu, pentru vreo 200 de milioane, eu nu găsesc explicații. Da. Alte explicații decât că managementul nu știu s-a ocupat și nu știu încotro s-a uitat, alte explicații nu găsesc. Deci eu, dacă aș fi de pildă ca o sugestie, da, asta ar fi primul lucru care aș sugera la Moldova Gaz, un audit al întreprinderii, inclusiv retroactiv, ca să vedem cel puțin din 2005, cel puțin de când s-a făcut curățarea datoriilor și s-a trecut pe zero, cel puțin, dar de dorit, chiar de la bun început, pentru că acolo sunt întrebări și vis-a-vis de repartizarea. Știți cum acum se repartizează datoriile? Iaca, noi vorbim datoria malului stâng, datoria malului drept. Ies prim-ministru, spune, ies ministru, spune. Știți cine face calculul ăsta? Spuneți. Un contabil de la Moldova Gaz, pe care nimeni nu l-a verificat, de când e el. Deci un contabil de la Moldova Gaz
El spune că asta e la manul stâng, asta e la manul drept. Și apies politicienii și discută că noi avem datorie, atât noi avem datorie. Dar pe contabilul și ala și scrie el acolo, nu a verificat nimic din 98. Da. Domn deputat, de unde da. Aceste datorii? Și despre necesitatea auditului în același context. Не, в определённой мере я согласен, конечно, но в определённой мере это цена и политического вмешательства. Это пересматривает тарифы в понижение тогда, когда надо некоторый рост. Это сдерживают пересмотр тарифов. Это отсутствие нормального наведения порядка в технологических процессах. Это сдерживание продаж. То есть Молдовагаз не заинтересован в увеличении продаж, как это ни странно. Это использование непрофильных активов, они должны использоваться. Это сжиженный газ для автозаправочных станций. Все это дает какую-то прибыль, а не накапливает долги. Я не думаю, что в прошлые годы было банальные неплатежи, то есть не платили. Сейчас, да, это накапливается, ну, как сейчас, последние 5-6 лет это, возможно, накапливается, но раньше такого не было. Я не могу сказать, что накапливались долги из-за банальных неплатежей «Газпрому». Da. Domnul Parlicov, astăzi chiar citeam o știre și cu permisiunea dumneavoastră o să dau citire titlului. Niciun metru din gazoductul Ungheni-Chișinău încă nu a fost construit. În timp ce foștii premieri, și aici fac referire chiar la domnul Gaburici, susținea că acest gazoduct anul ăsta ar fi trebuit să fie gata. Cum se întâmplă aceste lucruri? Gazoductul Ungheni-Chișinău și Iași-Ungheni la început, asta e un fel de fetiș național. Știți, eu am spus că asta să fie cel mai scump monument în istoria Republicii Moldova, monumentul securității energetice. Deci, atunci când eram încă la Andrei, mă rog, pe noi ministerul nu ne-a consultat, nu ne-a prea consultat problema Iași-Ungheni, pentru că asta a fost o decizie politică luată la nivel de minister. Dar specialiștii tehnici, deci, cum să spun, știi, care sunt oamenii, în temă. Da, inginerii care analizează domeniul, de start mi-au spus, Tom Parlicov, dar asta e o aventură. Asta nu va avea rost, pentru că acolo însăși, dacă construiești pur și simplu Iași-Ungheni, asta nu schimbă nimic, pentru că pe acolo n-ai capacitatea necesară să aduci de la Ungheni la Chișinău, n-ai parametri de presiune în sistemul românesc și în sistemul moldovenesc sunt diferite, gazul n-a să vină de acolo încoace, să-ți duc de aici încolo, de atât că ce presiune e mai mare. Și tot așa. Adică, și atunci, când vorbeam, s-a formulat propunerea foarte destul de clară, că e mult mai simplu, mult mai rațional, mult mai rezonabil, ieftin și rapid de a face de a organiza reversul pe gazoductul transbalcanic existent. Da, asta presupunea și anumite costuri, și anumite, nu costuri, dar anumite eforturi pe dimensiunea politică. Adică trebuia să te înțelegi cu turcii, cu bulgarii, cu românii, cu grecii, să organizezi chestia asta. Dar vreau să vă spun că imediat, în special acum, în contextul în care Gazprom are gazoductul dus până în Turcia, Turkish Stream, și poate livra, deci pentru cine nu cunoaște, gazoductul este care trecea pe la noi, pe aici, prin sudul Basarabiei. Asta se numește gazoduct transbalcanic, așa? Ele se duceau în principalul consumator racordat sau principalul beneficiar de acest gazoduct erau turcii. Deci marea majoritate a tranzitului prin acest gazoduct se ducea în Turcia. În momentul în care Gazprom are acum posibilitatea să livreze gazul Turcia direct, ocolind acest sistem de gazoducte, noi ne merim într-o problemă destul de sensibilă. Și noi trebuia din start să ne gândim, și eu asta am vorbit-o de mult, că având în vedere că sfârșitul anului 2018, după asta i-au schimbat 19, dar deja în 19 îl vă face. Turkish Stream-ul la sfârșitul anului 19 va fi gata. Deci dacă ei sunt gata, dar noi nu suntem gata cu alternativa, din nou noi să ne prezentăm la negocieri cu Gazprom în poziție de oameni, știți, bednei rostrinic, săracul care a venit acolo să stăi la o bucată de masă și poate ia chicașul lui un os. Tema pe acasă, dacă nu ți-o faci, asta-i. Deci, gazoductul Iași-Ungheni, după asta Ungheni-Chișinău, mai departe, dacă ați uitați în planul de investiții la transgazul românesc, voi o să înțelegeți că partea lor, ce trebuie să facă e pe partea dreapta a prutului, pentru a aduce volumul de gaz necesar la Iași, la dâși, lucrările este planificate până în 2021. E că explicați-mi voi mie.
Noi așteptăm? Da. Pentru, deci ce facem noi? Pentru ce, și eu vă asigur că până la urmă, deci prognoza mea, eu îmi mențin, ea ca din 2014, cum am ieșit de la Andrei și am putut vorbi public, și eu îmi mențin prognoza mea public că acest gazoduct până la urmă nu va fi realizat. Deci, se vroia fi o alternativă. Alternativa va fi într-un final să va ajunge la concluzia logică și firească că e mai ieftin și mai rapid de făcut reversul pe Transbalcanic. Și cu asta se termină toate discuțiile. Și tot ce avem noi, toată vânzoleala asta în jurul Ungheni-Iași, o să termine cu faptul că spunem acolo două steaguri și să spunem că asta e trei steaguri. România, Republica Moldova și Uniunea Europeană și să spunem că asta e monumentul Securității Energetice a Republicii Moldova finanțat de România și Uniunea Europeană. Domnul Golovat, punctul dumneavoastră de vedere, după aceea vreau să vă întreb și despre prețul pentru energie electrică, care tot se zice că de la 1 august consumatorii vor plăti cu 15 bani mai mult. Да, но это как бы очевидно, учитывая структуру нашего энергетического баланса, что повышение тарифа на газ приведет неизбежно к пересмотру тарифа на электроэнергию, на воду, канализацию и все остальное. А потянет за собой и, согласно прогнозам Национального банка Молдовы, и инфляцию, которая может по расчетам неофициальным уже достигнуть двухзначной величины. Я думаю, что мы за две цифры выйдем в этом году 100%. Ну вот. То есть экономисты независимые, они так и рассуждают, даже внутри Национального банка Молдовы, что инфляцию однозначную, то есть до 10% удержать не получится. Ну, конечно, все зависит от того, что произойдет с тарифами. Ну, не все, а очень многое произойдет, зависит от того, что будет с тарифами. Да, и когда. Вот. Да. Поэтому я думаю, что правильным было бы, ну, вот то, что было сказано коллегой в начале, любое вмешательство, необоснованное, административное и так далее, оно приводит к тому, что завтра повышается больше, чем надо было вчера. Поэтому, если своевременно делать все как положено, то и... Таких скачков быть просто не может. Не должно, не должно. Когда все делаешь своевременно, это и по курсу национальной валюты, это и по тарифам и так далее. Если делать все нормально, real effective rate, вот по депрецире, курсу Луи, тогда все было бы нормально, не было этих бы скачков. Поэтому, когда мы говорим неизбежно, это какой-то негативный момент. Пересмотр тарифов в современном мире, то есть повышение цен, изменение цен в сторону, ну, как бы повышение, это нормальный процесс. Жизнь дорожает. Это нормальный процесс. Но одно дело, когда 5-7% ежегодно, а заработная плата 10-12-15%, тогда это нормально. И население это поймет. Это не будет дорогой в нищету и бедность. А когда это 20-30, а зарплата у большинства населения не растет или растет на 10%, тогда это... Plopat. Nu știu, dar Parlamentul ia în calcul ceea ce discutam un pic mai devreme, venitul persoanei și respectiv crearea, nu știu, unor facilități la achitarea gazului, energiei electrice, după aceea chiar o să solicit punctul de vedere a domnului Parlicov. Нет, мы говорим о том, что сейчас Молдова находится в процессе переговоров с Международным валютным фондом. Если вот эти, а это независимые институты, если они подадут соответствующие, примут соответствующие решения, тогда парламент, естественно, вынужден будет не допустить снижения уровня жизни населения, нищеты, бедности, увеличения. Естественно, тогда будут включены эти, ну как сказать, социальная поддержка населения. Да, домн Парликов, spuneți-mi, vă rog, ca să revenim un pic la gaze. Iată, se poate întâmpla ca Republica Moldova, începând cu 1 ianuarie 2020, să beneficieze, nu știu, de un preț mai mic sau un preț diferit în urma negocierilor? Dumneavoastră, credeți? La există, gaze? Da, există premize reale? Uitați-vă, eu cred că, având în vedere că noi ne vom prezenta la negocieri extrem de nepregătiți, noi nu vom avea o alternativă de unde să mai luăm gaz din altă parte. Noi nu vom avea o alternativă, noi vom ne prezenta fundalul care probabil că Moldova Gaz până la sfârșitul anului să mai acumuleze datorii noi, recente, la achitarea gazelor. Deci pe acest fundal noi vom avea o poziție de negocieri slabă, de fapt. Deja practic va depinde foarte mult de ce ori putea obține negociatorii noștri din această poziție slabă cu Gazprom.
Eu personal consider că la noi subiectul tarifelor și subiectul prețurilor la gaz din partea Gazprom e un subiect exploatat politic excesiv, anume datorită faptului că la noi este sărăcie în țară. Deci în momentul în care la noi, în țară, oamenii ar avea o putere de cumpărare mai decentă, în momentul în care cei săraci, într-adevăr, care au nevoie și chiar sper să ajungem la discuția asta cu compensațiile, inclusiv de unde luăm bani pentru compensații, da, pentru cei săraci, că sunt idei și la capitolul ăsta. Deci, dacă noi am avea un fundal general de capacitate de plată mai serioasă, eu vă asigur, uitați-vă, eu am fost în foarte multe țări, real, și am întrebat oamenii, chiar și atunci când eram la Andrei, întrebam pe oameni de tarife, pe oameni simpli, nespecialiști. De stradă, da. Nimeni nu știe care sunt tarifele la dânsă, ei habar n-au ce înseamnă tariful ăsta. Bun, în multe țări, în general, piața e liberalizată și negociază bilateral prețurile, dar lumea habar nu are de tarife, din ce motiv? Pentru că el pe dânsul nu deranjează. Pentru că nu îl deranjează, le vine factura la sfârșitul lunii, el a scos banii din portofel sau de pe card, le-a achitat și era discuția. El, după asta, nu se gândește că dacă el a plătit factura la gaz, el azi mănâncă sau mănâncă peste două săptămâni următoarea dată. El își mai cumpără după asta o haină sau până în vară asâmbli cu pantofii rupți, că vara n-are și să aibă bani să, că nu trebuie să plătească energie. Deci la dânsul e alt structură de cheltuieli, alt structură de venituri și alt structură de, alt nivel de venituri și alt structură de cheltuieli. Și atunci sensibilitatea tarifelor e direct politică. Pentru că politicianul nu poate să reacționeze dacă reacționează oamenii. Da. Deci sensibilitatea politică a tarifelor foarte mare măsură determinată de capacitatea și de corectitudinea mecanismului de compensație și de ajutorare a celor nevoiași. Există interdependența logică despre care pomenea și domnul deputat între scumpirea tarifelor pentru gaze și cea pentru energie electrică? Într-o măsură mai mică. De ce? Pentru că la gazele naturale, spunem, din gaze naturale, la noi se produce doar circa vreo 20% din energie electrică consumată. Da. Cea mai mare parte a energiei electrice, circa 80%, noi o achiziționăm din partea stânga a Nistrului, de la Centrala Termoelectrică Moldovenească, care are un contract fixat în dolari și el practic la dânsul nu diferă de prețul gazului, de atât la dânsul și oricum nu-l plătesc, așa că acolo e altă stare de nu contează cât e prețul gazului, oricum nu-l plătesc, așa că au altă logică. Dar asta afectează deci costul energiei electrice produse de ceturi, care reprezintă circa 20% din ceturi. Acum două ceturi la termoelectrică, fostele două ceturi, unul la nord, dar ideea e că, da, la ăștia influențează, dar asta reprezintă circa 20% din volumul total de energie, iar energia, adică în structura totală a tarifului, asta reprezintă tot costul energiei electrice produs de pe malul drept a Nistrului din gaz, reprezintă circa vreo 13% doar. Adică chiar dacă se dublează prețul ăsta, dar el nu se va dubla, evident, dar chiar dacă el s-ar dubla, efectul ar fi de 10-13%. Așa și este. Domnul, nu se dublează, nu. Cred că mai avem un minut jumate la dispoziție. Eu vreau să vă întreb, domn deputat, urmează să asistăm la un val de scumpiri. Cam asta ar fi concluzia pe care o putem trage pe marginea celor discutate în cadrul emisiunii de astăzi. Aceste scumpiri pentru gaze, energie electrică, vor aduce cu sine și alte scumpiri, nu știu, pentru produsele alimentare, pentru produsele de primă necesitate și așa mai departe. Care sunt prognozele dumneavoastră? Мои прогнозы. Есть прогнозы, которые говорят о том, что свидетельствуют о том, что мы находимся, ну как весной мы находились в начале серьезного инфляционного всплеска, то есть усиление инфляции. Я напомню, что опять же вот это искусственное административное давление и так далее привело к тому, что после там 4-5-7% годовой инфляции в 2018 году 0,9. Да. Ну это смешно, да. Это очень плохо. Sau de menținut tarifele. Corect. Pentru ca prețurile să fim într-un coridor inflaționist absolut normal. Вот, было 0,9 и пошло 2,2, 2,4, 3, 4,6. Вот. Понимаете, мы выходим из коридора и
локомотивами, двигателями вот этого инфляционного всплеска. Почему инфляция растет? Продовольствие и тарифы. Курсу валютар, что ли? Все. Это тенденция такая, которая была заложена. И это пойдет очень серьезно до четвертого квартала. На конец четвертого квартала наши прогнозы вот с коллегой, что мы выйдем в двузначную. То есть можно сказать, что мы находимся вот в процессе раскрутки инфляционной спирали, как говорят. Но я думаю, что если будут адекватные меры, то мы можем как бы не допустить, хотя маховик уже запущен. Domnilor, pe această notă eu sunt obligat ca să pun punct ediției de astăzi. Vă mulțumesc pentru prezența în studio și pentru punctele de vedere pe care le-ați exprimat. Vă aștept și cu alte ocazii, pentru că mai multe aspecte au rămas nediscutate. Stimați telespectatori, a fost Reflector Analitic în numele întregii echipe. Eu vă mulțumesc pentru atenție. O seară bună!